Hei, salut! Sunt David Spro și astăzi v-am anunțat de primul meu canal, primul meu videoclip de pe YouTube, ca să vă anunț că am făcut și eu un videoclip. O să continuăm cu multe chestii, să ne plimbăm cu skateboard-ul eu și cu Florin. Uitați-l pe Florin. Are și el un canal Florin Vlogs și o să ne dăm cu pennyboard-urile, cu skateboard-urile, dacă îl vedeți acolo pe al lui. Da, nu știu dacă s-a văzut, dar nu contează, o să-l vedeți în timp. Acum noi ne-l urmărim pe Ilie, ne place foarte mult, uitați-vă videoclipul lui. Bun, și am vrut să facem videoclipul ăsta, să vă anunțăm că am deschis eu un canal de YouTube și el acum, câte zile? De o săptămână. De o săptămână. Și eu mi l-am deschis chiar azi. Adică în ce suntem astăzi? Stai un pic. Nu știu, lăsați acum, dar e bine. Ne auzim la următorul videoclip. Vă iubesc, pa!